Stema Principatului Moldovei este reprezentată în mod tradițional de, prin capul de băur. Mănăstirea Pudna este un locaș monahal ortodox, unul dintre cele mai importante centre culturale, religioase și artistice românești. Pudna a fost supranumită Ierusalimul neamului românesc. Mănăstirea Agapia este o mănăstire ortodoxă situată pe Valea Părâului Agapia. Mănăstirea Voroneț, supranumită Capela Sixtină a Estului, este un complex monahal medieval construit în satul Voroneț. Ștefan cel Mare a fost fiul lui Bogdan al II-lea, unul dintre domnii Moldovei. Ștefan cel Mare a domnit 47 de ani între anii 1457-1504. Sărbătorile moldovenești sunt 9 mai, ziua victoriei asupra fascismului, 27 august, ziua independenței Republicii Moldova. Nelipsite din bucătăria tradițională a moldovenilor sunt zeama, borșul, ciorba, sarmalele, boz de mămăligă, poale în brâu și mucenici moldovenești. Portul tradițional moldovenesc își are o tradiție largă, în mare parte comună cu cea a românilor din Oltenia. Casa de locui tradițională este construită pentru doar 3 generații, după care moștenitorul o înlocuiește cu una mai performantă.